Așa, deci aici, în zona asta, avem șmilger lichid. Da? Aici avem dat cu 1000 și apoi cu 3000. Aici avem șmilger lichid 1000 și 3000. Aici avem șmilger la mână. Da? Poftim? Iar aici 1000, 2000 și 3000. Partea asta, după aia să o lași plană. Vezi cum o fi bine? Da, nu, Ok, numai după aia când urci să știi. încercam să iau puțin marginea, pentru că Bun. nu am mers pe margine. Așa. Să-ți numeri trecerile tot timpul. Da? Cât ai făcut? Asta e a doua. Bun, tu mai ai una. Asta dacă vrei poți să o faci de viteză. Poți să muți acum pe 3. Așa, nu opri. Mută pe 3 și fă-o de așa. Fă-o de luciu. Ridică-i spatele un pic, așa. Aici mai trebuie șters un pic. Nu, trebuie șters. Bine, aici în partea Oricum, asta înainte nu să am, punem protecția, o să vezi ce și cum. Întoarce la veta invers. Ai încă țiut acolo. Sau ia alta uscată. Că de asta tot face... Pe partea asta e mai uscată. Care crezi că e mai uscat? Așa. Și hai până aici, uite. A. Bun. Uite ce fain a ieșit. Nici ne-au dispărut. Aici, în zona asta, am avut șmilger lichid. Da? Cam asta a făcut. Bine, nu te uita la punctele astea, să zic așa, de ți le arăt acum că astea sunt cioblituri. Da? Aici, zgârietură pe care scria la început, cum scria? Mihnea. Mihnea, da. Și se vedea foarte clar, o să-ți arăt poza cu cum se vedea scrisul, unde scria Mihnea, cam asta a rămas din el. Uite, vezi, a început să acopere cu vopsea. Uite, s-a acoperit cu vopsea. Cu culoare, hai să nu zic cu vopsea, că n-avea cum să întindă vopseaua. Da? Așa, mai departe. În zona asta, deci acolo am avut șmilgerul lichid. Aici, uite, în zona asta, aici am dat cu mașina de polish cu șmilger cu 1500 și cu 3000.
Aici trebuia să se vadă EA de la Mihnea. Nu mai este nimic. Aici am insistat foarte mult intenționat ca să stricăm piesa, să vedem ce se întâmplă. Da? Cu 1000 am dat acolo, nu cu... Da, am dat cu 1000, cu abraziv cu 1000. Am intrat aici până la tablă. E intrat acolo. Bun. Aici este porțiunea în care am dat șmilgerul manual. Deci aici, da? Tot ce am dat a fost la mână. Aici, unde ți arată acum, în punctul ăsta, o să vezi poză. Am dat cu șmilgerul, da? Am intrat până aproape, am ajuns la grund. Am măsurat cu aparatul, am mai arătat 2 după ce am dat cu șmilgerul. Uite acum. Asta o să-ți arăt acum, să mă chinui să-ți arăt tot ce a mai rămas. În zona asta, pe capotă, da? Am dat decât cu o singură pastă și atâta tot, fără abraziv, fără nimic. Deci este dat cu pasta aia de care spuneam că este one step. Da? Decât cu o singură pastă și atâta tot. Uite ce a făcut. Nu știu, sper să-ți dai seama. O să scot și afară ca să-ți fac o filmare și afară. Tai unghiul de pe stradă ca și cum am merge pe drum cu mașina. Uite. E ok. După nici 12... Asta e singura care depășit 12 ore. Astea alte 3 ore. Sau cât au? Au Da, de 3 cam ore. 3 ore.